dezgust împreună cu voi 3 produse. A 4-lea cred că de-am știți și gustare. Asta. Ia ce de moale. Asta e budincă, mă tincă. Cu gust de vanilie. Dar e bun? Știți că e bun? Mai trebuie luat. Și am luat, mă tincă, 15 lei. Și, nu știu, mă tincă prima dată gust. Iogurt cu gust de kiwi. Sper mult să mă înțelegi de kiwi, să nu ne rămână prin măsăle. E chislincă aia. Și chiar are un gust de kiwi. Și după miros tot e kiwi. Foarte gustos. Și băutura asta, nu sare unghia. Ceva ca radlerul trebuie și... Parcă e radler. Nu prea mare diferență este. Nici dezgust cu voi și asta. Oi, eu cu dinții mei. Gustoase. Și are semință. Cereale de astea. E gustos. Dar cred că l-am să mănânc totodată. Ca să mă doară burta și timpul că e noaptea. Așa, câte lecuțică.